Salutare tuturor și ne-am regăsit la un nou episod. Episodul ăsta să fie cu chest opening. Și începem cu chest opening pe Brawl Stars. Hai să-i dăm bătaie. Începem cu un big box. Like. Subscribe. Ok, nimic din asta. 50 de bani. Nici din asta nu cred că-ți pică mie. Nu pică nici din asta. Hai să vedem din Mega Box. Marele mega Nu box. pică. Aia e. Sau 200. Ok, bun. Și îi dăm bătaie direct pe Clash. Ok, haideți. Pe Clash Royale, pe contul mic, am cel mai mare chest din Clash. Ia uitați-l aici. Hai să dăm și aici să începem frumos cu 2 chesturi de la... Bun. Și... Hop. E mic. Bă, o epică. Să vorbiți și pe ăsta. Marele moment. Sau să iau, uite, să iau chestul ăsta. Bă, cum vrei, nu știu. Nu. Nu prea merită. Da, exact. Ok, marele moment. Cel cu care toți ați așteptat. Hai să vedem. 4200 gold. Ok. Oho, 64. 18. Mamă, că-ți dai numai de astea. Mamă, deja legendar, am înțeles. Nu, că e din asta. Ia. Și îmi dă și legendară. Da, știu. A. Nu, că n-am din astea. Nu. Dar royalul l-am de level 2 ăștia. Hai asta. Tesla aici, clar. Peca. Pe care am apurat dată. Ăsta nu l-am. Asta cred, așa-i? Da. Da. Fii atent că nu-mi pică. Poate nu-mi pică legendară. Ok. Scarmi. Ai. Ok. Momentul mult așteptat. Stai. Termină, mă. Ok. Slab. Slab, foarte. Ok. Ce alegem? Eu zic prințesa. Prințesa, oare? Oricum nu cred că o să-mi pun nimic în deck. Nu, păi da. Da, cred că o să-mi aleg prințesa. Uai, câte am primit. Ok. Hai să ne mai și abradăm un pic cărțile. Că am strâns niște bani. Abradăm Skeleton Army, level 10. Avem un legendary și îl punem pe Ice Wizard. Îl abradăm încă 5000. Mai avem 6 din astea. Le punem pe balon. Mai avem 100. Nici nu știu pe ce să le pun. Pe săgeți. Și avem 18 din 50, care nu o să ne ajute cu nimic, dar totuși punem pe Wizard. Ok. Sper că v-a plăcut acest episod. O să vedeți următorul chest opening la mine pe cont. Noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!